margine, Iacovenco a expediat balonul în afara spațiului de joc. A repus în cele din urmă Hagi, a trimis în urmă, în jumătatea noastră, lui Belloni, acum Bălan, aflat la centrul terenului, din nou Belloni, Bălan, combinație între cei doi mijlocași, echipei noastre campioane, foarte frumoasă pasă a lui Belloni pentru Tudorel Stoica, care se apropie de careul de 16 metri al formației sovietice, este faultat la 20 de metri, poziție foarte bună, stimați ascultători, perpendiculară și telespectatori, perpendiculară pe poarta lui Giannov, combinație reușită a jucătorilor noștri, intervenție neregulamentară a apărătorilor sovietici și lovitură liberă dictată ferm de italianul Luigi Aniolin. În preajma balonului, Hagi, Belloni, Lăcătuș și Tudorel Stoica. Zid al jucătorilor sovietici, sunt 7 jucători ai lui Dinamo Kiev în zid, dar abia acum zidul formației sovietice este așezat la distanța regulamentară. Hagi se apropie de balon. Se aude fluierul arbitru italian Aniolin, șuta lui Hagi și gol, stimați ascultători și telespectatori. Hagi a reușit să transforme. Este 1-0. Steaua Dinamo Kiev, un gol superb al lui Hagi. Balonul a fost executat cu forță și efect. Mingea a șters zidul formației sovietice și a intrat în colțul din stânga al porții lui Giannov, plecat în cealaltă parte a porții sale. Este 1-0, Steaua Dinamo Kiev. Hagi a deschis scorul. El a defizat un loc liber în zidul formației sovietice, a ajutat